Super energie, suntem cu toții aici, vă transmitem un sentiment de power românesc. A venit care... tatăl Margaretei în studio. Ovidiu Lipan Țăndărică e cu noi. Neața, Ovidiu. Bună dimineața, bună dimineața, domnilor. Bine v-am găsit. Ca de obicei, în formă maximă, maximă. Eu totdeauna vin când temperatura e ridicată, așa pare să că începe o atmosferă senzațională. România, sus, sus. With me, without me. Vezi ce tare, a intrat, gata, a intrat direct în ritm, nu are nicio treabă. Băi, e profesionist, îi spunea și mai devreme. Eu l-am cunoscut pe Ovidiu la Radio 21 pe vremuri, făceam o emisiune foarte cunoscută de interviuri la care l-am invitat și pe Vlad. Atunci ne-am cunoscut, foarte tare emisiunea, nu mai știe nimeni de aia. Și Ovidiu a venit la vremea respectivă, noi din Germania, cred că venea. Da, da, cu management, cu asta, cu ca și acum de obicei. Cu management după el, totul era țiplă. Da. Aproape nici n-am putut să stau de vorbă cu el înainte să intrăm în zi, că era ceva impecabil. Eram ocrotit de vremea, acum am devenit un personaj foarte popular în România, așa, dar mă bucur de popularitatea asta. Bine, aveai și cred, sper că ai și acum o mulțime de îngeri în preajma ta. Îngerițe. Îngerițe, îngerițe, așa, la asta vreau să... Și acum cu management. Eu fără management nu e și Radu Groza cu noi. Groza e cu noi și avem multe proiecte împreună. Deci am ținut, mă bucur mult să fiu în dimineața asta la Europa FM, un radio care este foarte ascultat și, păi, într-adevăr... Chiar e! Da, știi? Da. Și doresc să transmit pe calea asta tuturor acelora care ascultă România FM. România FM, România Europa FM. Nu, lasă! Așa? Ar fi o treabă. Știi, să nu vină von der Leyen acum să vă ceară drepturi de autor. Doamna președintă! Nu știu dacă mai ții minte înregistrarea asta. Super! Ia uzi! Era un toboșar bun. Și orchestrațiile, sunt într-adevăr mândru că am luat direcția asta în care am transportat cultura și spiritul românesc la multe concerte în afară. Și sigur că am promovat cât am putut. Eu din 2000 locuiesc în România. Și asta încercăm să facem. De curând am avut un concert în, și acum 6 luni în Canada, am avut un turneu. Iar acum câteva luni în America, la Washington, un turneu organizat de frații Groza, Radu Groza și Adrian Groza, e o echipă mai mare. Suntem vreo 10-15 persoane care lucrăm la fiecare proiect. Mașini, șoferi, oameni, management, astea. Ovidiu, sunt diferite concertele în România față de concertele. Imediat revenim, avem timp să vorbim. Scuze-mă că te întreb. Sunt diferite concertele din România față de cele pe care le ții afară cu asistență, cu public român, presupun? Nu, ăsta din America a fost un concert internațional. Da. A fost cu artiști din perioada anilor 80, Ace of Base, cine a mai fost? Dr. Alban, Dr. Alban, vezi, de asta e managerul lângă mine, cu atâtea concerte, atâtea proiecte. Da, ne-am întâlnit, am fost la ambasada română, am avut o discuție frumoasă cu domnul ambasador, cu Andrei Muraru. Și pare să că o să mai organizăm niște concerte în America, în viitor apropiat anul ăsta. Deci mergeți pe internațional. Ovidiu Lipan cu invitații, da, și cu pe internațional, da. Ia uzi. Înregistrarea asta este de acum 11 ani din garajul Europa FM. Live din garajul Europa FM. Da. Am o altă amintire de acolo. L-am invitat pe Ovidiu, a zis cântă, noi facem. Și a fost frumos. Da. Și zic, Ovidiu, când se termină transmisiunea în direct, așa cum făceam cu fiecare artist, zic, poți să mai rămâi să mai cânți o piesă, două, strict pentru cei care sunt în garaj, că se crea o atmosferă foarte frumoasă. Da. Și Ovidiu a stat așa un pic, zice, nu știu, să vedem cu timpul, cu asta. Bine, s-a terminat transmisiunea, s-a asigurat că am ieșit din direct, după care a mai cântat 45 de minute. Și după 45 de minute zice, mai putem să mai stăm? Și stăm cât vrei, că nu e nicio problemă. Asta e bucuria și am avut o echipă frumoasă, adică în momentul ăla și cu producția, cu fanfara din 10 prăjini, cu grupul Balcanu, cu Stelu Enache. Cu Stelu Enache nu mai face nimic? Ba cum să nu? Chiar ieri m-am văzut cu el, a fost și la promovarea filmului
Har și Jar, Phoenix 60. Phoenix, despre asta vrem să vorbim, vorbim imediat. Despre asta, da. Cu Stelu, sigur, o să facem o piesă nouă acum de curând, să vedem. Sunt diferite oferte de concert. Mergem, continuăm activitatea asta muzicală, pentru că pentru mine este un drum care nu vă mai scoate niciodată la pensie. Adică eu cred că acolo e menirea mea, să stau pe scenă. Și că asta e un lucru care, de fapt, mă ține într-un echilibru energetic care îmi dă o speranță, speranța care e lumină, Dumnezeu. Acolo trebuie să mergem. Trecem prin niște momente foarte dificile și muzica este unul din acele lucruri care ne încarcă pozitiv și ne face să mai uităm de griji și nevoile și tot ce se întâmplă în perioada asta. Ne scoate de... Eu, psihiatru, muzica, într-adevăr, depinde ce... Ne scoate din depresie. Vreau să vorbim neapărat de Phoenix, Har, Jar, dar spune-mi dacă o să mai cânți cu Phoenix sau mergi pe varianta asta solo cu dragii mei. Sigur, am avut o discuție cu Nicu Cova și în curând se apropie și ziua mea. El o să aibă un eveniment cu formația asta lui tânără cu care continuă, da? Și pe 28-29, eu pe 31 îmi sărbătoresc ziua de naștere la Cocoșul Roșu, la Alex, și o să am niște, nu mulți invitați, câțiva apropiați și vă invit cu mare drag. Mulțumim. Și acolo sper să... I-am spus să vină neapărat. Mi-a spus că vine și o să fie... Poate refaceți trupa acolo. Păi eu cu el cânt de câte ori ne vedem. De câte ori ne vedem, el ia chitara, Nicu. Ia chitara și începe să cântăm. Dacă n-am tobe, bat într-o masă, nu știu, o farfurie, da, ceva, da. Dar ne simțim bine, asta e adevărul. Acum pe scenă și la evenimente importante urmează să vedem, pentru că sunt discuții... Baniciu, Ioji, Mani ar vrea să vină, Mani Neumann și toți aceia care au venit, trupa din Germania, cu Volker, cu Vesena, cu Gidek Marcinkiewicz, dar aici e problema, să vedem cum le reglăm. Adică eu sunt un mare fan Phoenix, al muzicii Phoenix, și Luca e. Da, simt Phoenix mai ales. Și am merge, la un spectacol de genul ăsta sau la mai multe spectacole, dacă Phoenix ar Radu fi se ocupă, în formula aia veche. Da, da, Radu se ocupă intens. Acum avem niște propuneri de la Cluj, Groza Management, Gold, cum se cheamă? Gold ceva, da. Da, da, da. Vă ocupați ca să refaceți spectacolul, da, Phoenix? Da, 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 foarte intens, suntem în tratative și încercăm cumva pe toate căile, așa, pentru publicul nostru mai mult, nu e pentru, și pentru sufletul nostru, dar mai mult pentru public, că timp nu mai e. Asta îi spuneam și spunea și Nicu. Băi, dacă nu, acum când? Corect. Da. Da. Hai să luăm o scurtă pauză. Rămânem live pe pagina de Facebook, unde suntem în direct oricum de la începutul intervenției, și ne întoarcem, vorbim despre documentarul Phoenix, Har, Jar. Cine a dat titlul ăsta? A? Cine a dat titlul ăsta? Phoenix, Har, Jar. Cornel Mihalache, regizorul filmului. E foarte mișto titlul. Dar vrei să spun ceva? A fost mult mai mult Jar expus. Okay. Adică nu s-a văzut partea de Har. Eu nu sunt așa mare filmul fan al filmului. Și e un film de încheiere a activității, cumva. E un film a dezbinării. Nu e făcut să promoveze frumosul din ce am făcut noi pentru România, pentru public, pentru asta. Mai mult discuțiile, fiecare ce a văzut el, părerile. Nicu spunea ceva, Baniciu îi dădea aia replici, că așa... Înțelegi ce spun? N-a fost un film de unitate și era nevoie de asta. Asta e clar, e bine că s-au dat replici, că ăla scria piesele. Ce facem? Hai să facem o piesă nouă. Și o trecea pe numele lui. Noi lucram toți la ea, știi, la compozitori. De asta, și chestii de ce? Astea nu sunt rele și toate nebuniile astea, dar trebuia să arate și din concerte, cu public mult, cu unde am avut impact Phoenix-ul. Să arate pentru copii, pentru tineretul filmul, viitor. Uite, mă, ce au făcut ăștia. N-au arătat. Piesă cântată de trupa nouă asta. Stai să nu epuizăm subiectul în Facebook. Iar Cristian Radu Nema a făcut și el un film. Și am fost cu el la promovare, cu el, cu Covaci, prin țară, care e cu muzică, e mai altfel făcut, cu canta fabule, e mai romantic, mai intens, mai, da. Da. Și o să spun și de asta, să știi că suntem într-o democrație unde concurența e benefică, adică mă gândesc. Da. Mai avem după aia pe radio încă vreo 9 minute, deci... Da, păi vorbim puțin de asta. Și... E timp. Dar mie mi-a plăcut asta, ca să revenim la ce ți-am zis, să vă reuniți și să cântați în formula aia. Păi asta ne dorim. Asta, dar sperăm că
S-a făcut pasărea asta, rog, știu. Am găsit și mijloacele pentru a face treaba asta. După Revoluție ați cântat, cât ați cântat în formula... Eu am cântat cu Nicu, ultimul am rămas când am plecat. Păi nu, să fii și Baniciu și... Eu am ultimul, ei au plecat seră deja. Eu am rămas cu el, cu... la voce, nu știu cine... Că așa a mai cântat Phoenix și cu Talisman și cu... Da, au fost o mulțime de variante, dar nu... Am rămas până în 2014. Dar Ovidiu a cântat 2016. Și la Timișoara, acum, în august. Eu am fost august, la... cu trupa asta. Cu Mari Neumann. Da. Am fost acolo, am avut un concert la Timișoara de zile orașului. Cu Alin de la Talisman. Că asta zic, nu vreau zi, nu Talisman, nu, să fie Baniciu, nu, să fie... Formula aia care este cu Baniciu, cu Ioji, cu Ovidiu și cu Nicu, aia da. Și cu Mari Neumann. Că sigur, adică, ok, aia cântă formula, piesele da, corect, n-are nimeni nimic cu ceilalți artiști, Doamne ferește, da. Da, nu, aia trebuie să fie și... Acum, da, un pic jarul ăsta s-a pus puțin așa... Harul. Asta e, ce nu prea a fost evidențiat. Cred că sunt convins că lumea, eu cred că lumea va merge, cred că e curioasă să afle. Nu știu. Eu aș vrea să văd. Da. Bun, da. Acum să trageți o concluzie, trebuie. Pentru mine Phoenix a fost important. Trebuie văzut, absolut. E o experiență. O parte adică, din istoria culturală, cultura muzicală rock la România. Ascultam Phoenix când... Dar eu mă gândeam pentru tineretul ăsta, pentru viitorii, care erau copiii sale, erau tineri, care au stat și au savurat, nu știau nimic din povestea noastră. Și au rămas să asculte alea și să asculte. În sfârșit, Păunescu i-a dat puțin, i-au dat în cap și lui, cu Cenaclu, o să vedeți filmul, adică, să vă faceți o... este că Phoenix a plecat din cauza lui Păunescu. Dar da. Ok. Nu ce am vrut să-i o tragă... Ne întoarcem în live. Cinematografe? E în cinematografe, da, din 20, hai. Bine, hai. Trebuie văzut, da? Ne-am întors în direct, am fost live și pe Facebook. O mulțime de detalii date de Ovidiu și pe Facebook. Dacă n-ați prins în direct, puteți urmări înregistrarea. Sunt singur și mă întreb de ce am plecat de acasă. Phoenix, Har și Jar, un documentar al televiziunii române care se va lansa pentru marele public Corel pe 20 Mihalache ianuarie. Regia și a fost ideea lor să facă acest film. Sigur, e bine venit, 60 de ani de Phoenix. Foarte mult Jar și aș fi vrut mai mult Har. Adică? Adică mai mult din concertele, în momentul în care fiecare avea interviu, să dea niște imagini care să pună în evidență gloria și muzicalitatea grupului și impactul la publicul românesc, generații întregi. Ei, a lipsit Harul. Au fost mai mult niște, sigur, interviurile personale, au fost foarte sentimentale, fiecare și-a spus părerea. Dar poate că publicul tot vrea să înțeleagă, pentru că vă iubește foarte mult și iubește și Phoenix-ul tânăr. Da, vrea să înțeleagă de ce n-a funcționat până la urmă, de ce lucrurile nu... Dacă dădea din concerte și aveam publicul ăla, sălile pline la care cântam, stadioanele mai mult și ceva din muzica, din Canta Fabule, albumul care a revoluționat muzica rock românească și le-am spus una alta, am dat niște sugestii, dar el a rămas pe un anumit șablon. Și cred că e puțin liniar. Dacă ar fi fost și asta care să arate explozia grupului și forma în care am fost noi în perioada în care am transmis sentimentul și cu toate mesajele în perioada comunistă, cu muzica care a adunat foarte mulți tineri și studențime și... Ei, în sfârșit, dar este de văzut. E un pandan la Har și Jar, a făcut Cristian Radu Nema un alt film, Phoenix, povestea, tot în cinstea 60 de ani Phoenix și acela e altfel făcut și eu cred că tocmai pentru că concurența asta dă bine, sunt două filme diferite și sper să intre și celălalt în cinematografe. Acum aș avea o întrebare, sigur e istoria cu ce ar fi fost dacă se pot face orice fel de speculații, dar dacă voi n-ați fi plecat atunci și Baniciu să fi rămas, credeți că ați fi rămas împreună sau încă de atunci erau probleme în trupă și simțeați că lucrurile nu merg? Sunt multe trupe care se despart la un moment dat. Da, bineînțeles, foarte trupe internaționale care s-au reunit pentru anumite evenimente. Deci atunci Baniciu a rămas, voi ați plecat?
Da. Acum nu știu care este cauza, de ce a rămas Băniciu, de ce n-a venit, de ce... Nu asta discut. Da, nu, dacă ar fi venit și Mircea cu voi. După Revoluție, în mod evident, trecuseră niște ani, alte experiențe, era foarte greu de... Bun, hai să spun reunit acum. Așa. Eu am cântat cu Phoenix până în 2016, cred. Da, erau semne, vreau erau să spun semne un lucru. Cu Băniciu. Înțeleg unde... erau niște... Frecușuri? Acolo, niște frecușuri, clar, dar... s-ar fi trecut peste astea, pentru muzică și pentru forța care aveam noi atunci, astea ar fi fost chestii personale, intime, ale trupei care... Dar eu, fiind ultimul care am plecat din trupă, având proiectele mele personale, după cum bine știți, din 2000, cu proiectele mele, cu creația Renașterea, cu Fanfara da. 10 Prăjini și cu muzica balcanică și promovarea identității și muzicii și culturii românești, cu care am realizat foarte multe concerte internaționale, eu cântam paralel cu Phoenix. Ei, astea nu cred că s-ar potrivi, pentru că și Mircea a avut după aceea cu Colibri, a avut cu alea. Noi am fi continuat, presupun, dar fiecare pe lângă asta cu proiecte personale. Aha. Și nu știu dacă s-ar fi împăcat lucrul ăsta. Na. Asta a fost și o problemă plecării noastre după ce am ajuns în Germania după un an și a găsit fiecare de lucru. Că, pentru că muzica nu era în timpul și în spațiul ăla ce prezentam noi, muzica românească, cântată românește, cu mesaje și nu prea a fost înțeleasă. Și de aceea, sigur că nu intrau nici banii care trebuiau să acoperim cu cheltuielile și fiecare și-a găsit diferite proiecte. Cu experiența de acum, ai mai plecat? Eu unul vorbind despre ce am simțit eu, o experiență de viață extraordinară, unică, să pleci și într-o boxă, să da. Într-un moment 7-7, 1 iunie, când nici musca nu ieșea din România, în chiloți, fără nu știi, te duci spre nicăieri. Asta a fost ideea. Și lăsându-ți în spate, conștient că nu o să te mai poți întoarce, nu poți să mai suni colegii, prietenii, familia, că nu o să-i mai vezi niciodată. A venit Revoluția, eu imediat după aceea m-am întors, m-am dus la Iași. Acum ai mai face, ai mai pleca? N-aș mai pleca. Oricum, n-aș mai merge cu mașini de raliuri acum să fac. Asta o făceam acum 10 ani, deja vârsta își spune. Pe de altă parte, la vremea respectivă, nu știu ce șansă mai avea și în România, pentru că erați destul de influenți și nu știu dacă v-ar mai fi lăsat regimul și să asta, evoluați. Și asta pentru este că Phoenix era, nu știu dacă singura, dar oricum printre puținele trupe care cânta pe stadion, nu în sol de concert. Da, era un promotor occidental, oricum aveam alt aer, chiar dacă noi cântam în românești, dar comportamentul și spiritul nostru și... După aceea, sigur, a urmat Cenaclu Flacăra, care a ținut o mare perioadă de timp, a înlocuit golul acela, care... Noi am lăsat un gol în cultura muzicală românească cu plecarea noastră, în orice caz. Presentimente frumoase, doresc tare mult să o reunire, câteva concerte, măcar chiar dacă ele ar fi concerte de adio în formula originală. Cât mai aproape de original. Eu și capul, Băniciu, eu, Mani Neumann, Nicu Covaci, sigur. Și atunci trăim cu speranța asta cândva, cât în viitor apropiat, dacă se poate cât mai repede, să putem realiza momentul ăsta, pentru că fiecare are o atitudine ciudată și vârsta și mă gândesc că mult timp nu o să mai avem timp să ne împăcăm. Și asta vă spunea și Nicu. Bă, haideți, acum e ultimul moment, hai să ne apucăm să vedem cum facem. De, ideea e acolo, dar să vedem cum o punem în practică. Mai e timp, mai e un pic de timp, mă gândesc eu. În rest, ce să vă spun, proiecte noi personale, lansez Meninas Morenas, o producție care am făcut-o cu Radu Groza. Am realizat un film, Țara mea de glorii, Țara mea de dor, în perioada pandemiei. Am compus muzică cu Adrian Stavian, am făcut Terra Nova, Renașterea Spiritului, o lucrare care vrem să punem în valoare acum mai mult. Am avut premiera la Opera Română în Cluj, în perioada pandemiei, cu Maia Morgenstern, cu Irina Baianz, cu sopran, cu tenor, e un electro... o muzică de echilibrare energetică, de înălțare spirituală, de liniște, nu e de sărit și de gen Iane Evangelis, în genul ăsta, și vreau să o punem iarăși în circuit național, să o prezentăm publicului din România. Să știi că tu ne-ai dat Meninas Morenas. O lansăm în aprilie și am avut o prelansare în America, la Dumnezeu.
Bine, noi am dat-o la Radio Voting, am făcut Radio Voting cu ea. Da? Și e? Da, și merge, ceva, merge, da, bine, merge. Sunt semne bune. Aduce vara mai aproape. Da. Nu știam de ce, mi-era foarte cunoscută, știi, și ai tot vorbit de ea, dar noi am dat piesa asta la radio. Înseamnă că am fost primii care am dat piesa. Da, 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 da. A trecut tristeța, haide să mergem să cântăm, să dansăm, să ne simțim bine și asta e cântat în braziliană, portugheza braziliană, a fost ideea mea, este piesa mea, aranjamentul și cu Jessica voce și cu Admiral C4C, că e o parte de Brecht acolo de... Na. Ovidiu, rămânem cu... Mergem la film, Phoenix Arjar, să vedem ce s-a întâmplat acolo după întâlnirea de astăzi și așteptăm proiectele de care eu vă mulțumesc și piesele mult, tale. Domnilor, mulțumesc frumos. Mulțumesc. Hai să rămânem cu piesa asta așa un pic. Te-am pupat, mulțumim. Numai bine, numai toate bune, ceau. Luca? Irina? Da, zi-ne repede. Irina a pierdut primul set, cum spuneam, 6-3, iar în cel de-al doilea e condusă cu 3-2, dar a reușit să revină. Sunt speranțe. Ai citit bine. Detalii la sport, la știrile Europa FM. Numai bine.